pic drumurile din Slovacia cum sunt, da? Și aici a fost troieni, nămeți, dar băieții au lucrat și au desfăcut drumurile. Ei n-a fost sărbătoare națională, așa cum a fost la ungurii noștri, la prietenii noștri din totdeauna. Arde iar taci. În condiții de iarnă, parcă am fi în Siberia. Avem și o mașină întroienită aici pe partea dreaptă, da? Din ce mai greu, sper să nu se blocheze și pe aici circulație. Asta e varianta ocolitoare a autobenzii M1 și a naționalului 1 care sunt blocate în Ungaria. Da? Este un drum paralel care merge Komarno-Sturovo, da? Pentru cei care sunt interesați de varianta asta și au trecut prin ce trecem noi acum. Zăpadă prea mare nu a fost, dar a luat-o vântul pe cea existentă și a așezat-o în drum. Din cauza că, după cum se vede și aici, băieții ne-au pus parapeți de zăpezi în marginile din stânga și dreapta drumurilor ca să oprească ninsoare și aici avem troieni deja. Utilaje, vedem utilaje mici de dezăpezire, dar din toată sărăcia băieții își fac treaba cu utilaje agricole, văd că aici s-a mai eliberat puțin, să vedem până unde va ține bucata asta. Se pare că nu prea mult. Tehát ezeket a telefonszámokat hívják az illetékességi területen, akik visszamennek az autóikért. És imént hangzott el nem is olyan régen egy friss információ az M1-es autópályáról, ezt megpróbálom németül is tolmácsolni. Auf der Autobahn M1 bei Tatabánya Tatabábolna zwischen Budapest und Győr können die Fahrzeuge noch nicht weiterfahren. Die Hilfskräfte befreien jetzt diese Strecke. Der Autobahn vom Schnee und Eis. Es gibt also noch Schneeverwehungen, also bitte Vorsicht. Mindenki legyen óvatos. Közben érkeznek az infók Hegyeshalomról is. A Fekete Ignis délig vár, aztán elindulnak segíteni a Hegyeshalmi határnál lévőknek, ha valaki... Pentru cine nu știe, mai zic o dată că în Ungaria suntem în data de 16 martie 2013. Тяжко, что mai încet câteva amende și trebuie să le dai bani. Da, prietenul meu, navigatorul care mă duce pe drumurile astea. Deci, cum spuneam, în luna martie a anului 2013 avem înzăpeziri în partea de vest a Ungariei și nu se circulă. Acum văd că au început să se circule din ce în ce mai puțin. Avem și un echipaj de poliție, ia să vedem.